Salutare piromanilor și bine v-am găsit la al doilea unboxing de pe acest canal. Avem aici un pachet de la Ultra King, doar ce mi-a ajuns. Vreau să facem astăzi un unboxing. Am mai cumpărat niște produse de la ei de pe site, toate legale de anul acesta. Produse noi, faine, care vor apărea și în următoarea compilație. O să mai facem o compilație, bineînțeles. Nu uitați să dați un like, un share, un subscribe, pentru că mă ajută foarte mult. Și haideți să trecem la treabă, să nu mai lungim atâta videoclipul. Mă așteptam să fie puțin mai mare acest colet, având în vedere că am luat destul de multe produse. Vreo 20 și ceva de produse trebuie să am. Haideți să vedem. Super. Bun. Avem niște bath bombs. Am luat să văd cum sunt, nu am avut niciodată. Par super faine. O să le băgăm și pe astea într-o compilație. Zboară, le pui pe jos, zboară și sus în aer pocnesc. Sunt super șmechere. O brichetă de la Ultra King, super faină și antivânt. Puteți să vă luați și voi de la ei de pe site, este gratis. Doar trebuie să o adăugați în coș. Eu am folosit codul KING10 pentru 10% reducere. Niște fumigene Big Clay. Din păcate asta văd că este puțin spartă. Sau? Nu, am văzut eu prost. Am dat cu un albastru în compilația cealaltă. Și chiar scot un fum foarte intens, roșu, galben și albastru. NEC 9 grame, vârsta minimă 18 ani, T1, noua categorie legală. Avem Vampire Fireball aici, următorul produs. Sunt niște biluțe din alea cu crackling. Da, una s-a și desfăcut aici, după cum puteți vedea. Am luat așa să fie de joacă. Pentru 10 lei să le avem să testăm mai multe produse. C4 Explosion, super faine și ăstea. Ăstea se dau seara. De-abia aștept să le încerc și pe ăsta e primul an când am. Să văd cum bubuie. Oricum par super faine. Următorul produs, Vampire Fountain. Niște vulcani de la Fire Show de anul acesta. Produs nou, dacă putem să le și desfacem. Așa. Produse noi, Vampire Fountain. La fel le dăm pe seară, în compilația următoare. Să vedem cum fac și astea. Noile Boom Boom Banger cu fitil roșu, cu flamă roșie în fitil, se văd super faine astea seara. Și scrie aici Red Flame Cracker. Haideți să deschidem. Să vedem cum arată și o petardă. Au 0,2 grame pe bucată. Super calitativ, adică uitați-vă la ele. La fitilul ăsta, ce să mai spun, super faine. NEC 2 grame, categorie B1. Mă așteptam să fie puțin mai mari, dar sunt faine. Nu știu la bubuitură cum sunt. Sper să fie ceva de ele. Boom Boom Banger Green cu flamă verde. E același lucru ca astea, doar că sunt cu flamă verde. Nu le mai desfac, le-ați văzut. Pur și simplu diferă flama. Același gramaj. Două single shot-uri de la Boom Boom de anul acesta. Sunt foarte curios cum sunt. Nici nu intră în cadru. Așa. Au și acest suport ca să nu să cadă când le-a prins. Super faine și astea, de-abia aștept să le testez. Așa. Explosive Show de anul ăsta. Am spus că o să iau un pachet din asta. NEC 2 grame și sunt categoria P1, sunt legale. Par super faine și sunt foarte calitative, bubuie bine. Toți care au făcut compilații au lăudat aceste petarde. De-abia aștept să le testez. Avem aici noile Vampire Stars. Niște tot un fel de vulcani, dar au și unele
efect de screen. Doamne, dar ce ciudat e asta. Vampire Stars 4 în cutie. Categoria e Funo, 4,5 grame. Intră și astea în compilație. Să vedem ce sunt și cu acestea. Bun. Crazy Robots de anul acesta, 2 grame pe bucată. Unde scrie? Categorie P1, legale, super calitative și astea, din ce am văzut pe compilații. 10 în pachet. Să vedem. Sunt foarte lăudate, sper să fie și bune. 2 pachete de Wolf 1 de 1 gram bucata, tot P1, legale, de anul acesta. Înlocuitoarele la Mamba 1 de 1 gram și astea foarte calitative. Să vedem în compilație cum bubuie. 2 pachete de Vampire de anul acesta, NEC 15 grame pe pachet, probabil că 2,5 grame pe bucată. Haideți să vă și una să vă arăt mai de aproape. Am așa. PS5, original Vampire, an de fabricație 2024, NEC 2,5 grame. Produs un pachetel de raudă alba Mitipel, asemănătoare lui Super Alibaba, categorie P1, legale, ognitori așa de distracție micuțe. Așa, pachete de bumbum de anul acesta, mie personal mi-ajung. Am zis să test pentru bombe mari, piccolo, tot am încercat. Mai am și pe acasă câteva pachete de anul trecut. Super faine și astea, un design fain, mai agresiv așa ca să zic. Un pachet de Alibaba de anul acesta, Super Alibaba de anul trecut, cum ar veni. La fel, cam aceeași construcție, 0,24, doar diferență de ambalare și logo-ul ăsta nu cred că e nou. Așa, următoarele petarde, Killer Bulldog de 2 grame. Uau, ce faine să stea. Da, astea sunt faine, calitative, au o construcție bună. Categoria P1, din nou P1, legale. Petarde legale, tot ce este în compilația asta sunt petarde legale. Killer Bulldog, 2 grame. La 2, așa. Vampire Bank 2, tot la fel, petarde noi de anul acesta, cu Darth Vader, nou design care cei de la Fire și-au optat anul ăsta. Hai să vedem. Cam așa arată petarda. Vampire Bank 2, NEC 0,4 grame, la fel pe 1 legale. Calitative și astea, ce pot să spun, să vedem și cum bubuie. Bubuitura face diferența. Un pachet de Dum Bum Mini. Bine, mini, nu scrie mini, dar practic asta sunt, Dum Bum Mini. Am avut și compilația viitoare, am mai luat un pachet. 2 pachete de Wolf 2, super faine și astea. Scot aia. 2 pachete de Wolf 2, au fost și anul trecut, 2 grame pe bucată, au fost și în compilație, ce să mai spun. Se vede în compilație cât de bine bubuie aceste petarde. Și în final un pachet de Scream Eye, niște titireze pe sol, F1 legale. Au apărut faine în compilație și am zis să iau și eu să le încerc. Și un sticker cu Ultra Sking. Bă băieți, cam asta a fost și comanda. Vă
Vă aștept la următoarea compilație, pe care o să o postez săptămâna asta, probabil pe weekend. Și nu uitați de un like, de un share, de un subscribe și să ne strângem un număr cât mai mare. Haideți, ne vedem la compilație.